Este anul 2025 și tu nu ai 10.000 de urmăritori. Hai să-ți arăt 3 pași ce trebuie să faci. Eu voi fi mereu alături de tine. Trebuie să dai like, să apeși pe plus, să dai like, să scrii comentariu și să salvezi. Dacă Dumnezeu îți vrea binele. Și face la astea fixate, am făcut deja și la asta și la doar astea fixate și apoi mergem, stai cu pauză și o să vedeți. Cauți sus creator search inside, apeși pe vezi, pe ăsta și cauți aici sus how to go viral. Apeși pe ăsta, vei face un videoclip. Stați că vă arăt. Am pus o postare, am scris creator search inside și mai pui hook și pune hashtag-uri cam de genul viral video sau for you page. Și apoi mergi aici și apeși pe ăsta, așa, și postezi. Merge doar la cine mare la follow pe TikTok și o dat inimă la videoclipurile fixate. Eu vă las. Pa!